Valhalla România Roll. Serverul care a bubuit internetul în ultima vreme. Părerea mea. Haideți să intrăm pe el. Ne punem și noi aici un nume la nimerială. Clar, acest register, să zic așa, l-am văzut și pe Fairplay. Și ne punem înălțimea pe minus și hai să vedem. Merge înălțimea pe minus. Despre bunkerul ăsta ce să zic? Îl găsești pe orice server, de pe net. Am ce să zic. Despre HUD-ul de bani ce pot să zic? Tropica. Despre speedometrul ăsta ce pot să zic? Înseamnă cu ceva de pe internet. Îmi scrieți voi în comentarii. Despre acest meniu de haine, destul de ok, dar tot la fel de pe un VRP suport. Îmi scrieți voi în comentarii când s-a postat acest script. Despre inventar ce pot să zic? Tropical full. N-am foarte mult așteptări. Aparent am găsit și noi un Bugatti aici. Haideți să luăm ca să ne deplasăm mai repede. Chemăm și noi adminii să vedem cât de maturi sunt ei și cam ce. Salut, mă auzi? Da, salut, ascultez. Se dă cea gratis pe server? Nu. Ok, mulțumesc frumos. Okay. Da, băi băieți, și fix acum ați văzut că am chemat adminul. După părerea mea are în jur de 13 ani. Acel băiat, nu i-am văzut ID-ul, sincer, nu știu ce grad este. Dar oricum am mai chemat un admin înainte să ies din bunker, pentru că nu puteam să ies și mi-a dat respawn. Și cam tot aceeași vârstă avea. Deci, pe serverul acesta nu este staff matur. Momentan, pentru că eu am văzut doar 2 admin. Dar, asta e. Și mi se pare că se dă staff free deoarece am văzut un videoclip pe TikTok. Dar, lăsăm asta la o. Mergem și noi acum la showroom deoarece vreau să vedem cam cum putem lua o mașină, dacă putem lua cu banii cash sau putem să luăm cu banii de pe card. Și da, revenim de la showroom. Cred că am văzut deja și pe mai multe servere mapping-ul clasic de la Gabs. Iar hai să vedem acum cam cum este showroom. Accesăm și noi catalogul. Și vedem aici că noi o să avem cam de clasa C. Putem să luăm această mai... nu avem bani. 2 secunde. Luăm de la clasa D un Dacia 1310 Sport. Da, și vedem că putem lua cu banii ei sau din banca, bar nu știu exact. Dar aici aveți un plus. Despre aceste joburi ce pot să zic? Cu bun gust, sunt de pe Fairplay, dar măcar sunt și niște joburi funcționale pe acest server. Mergem și la biserică pentru domnul Hydro, dacă te la acest clip. Da, din păcate biserica asta n-are absolut niciun interior. Deci o să te dezamăgesc, Hydro, la această fază. Am căutat peste tot și interiorul nu este, deci minus pe aici, deoarece nu este interior la biserică. De magazine ce pot spune? Tipic Fairplay, fix la fel, nici măcar ce-a schimbat la el. Pe partea de hartă arată tipic Tropical, știu că e început din Tropical, doar că pun și eu așa. Vedem că au scos zona periculoasă de aici și cam asta este scos și din acest server. Ce să zic, băieți, nu uitați de like și subscribe deoarece mă ajută extrem de mult. Știu că se mișcă puțin în lag, o să rezolv până data viitoare. Vedem și anunț adminul este, da, de pe Fairplay, în fine. Acum noi vom face outro-ul deoarece vom ieși. Nu uitați de like și subscribe deoarece mă ajută extrem de mult. Și dacă vrei și o distribuire, la fel. Și scrieți-mi în comentarii cu ce server să mai fac video. Pa, pa!